Știrile Pro TV au fost nominalizate la premiile Emmy, echivalentul Oscarului pentru televiziune. Peste 500 de membri ai jurului din 35 de țări au ajuns la concluzia că reportajul filmat de colegul nostru Sergiu Matei în Tibet a fost unul dintre cele mai bune din lume. Colegul nostru, Sergiu Matei, a filmat în Himalaya la 5700 de metri cum grănicerii chinezi împușcau fără milă, fără avertisment, pelerinii tibetani care încercau să treacă granița în Nepal pentru a ajunge la liderul lor spiritual, Dalai Lama. They're shooting them like dogs. Yeah. Imaginile surprinse și difuzate de ProTV au fost preluate de toate canalele internaționale de știri. Dramatismul lor a impresionat o lume întreagă și a pus autoritățile chineze în mare dificultate, confirmând pentru prima dată poveștile în care pelerini tibetani erau victime ale grănicerilor chinezi. We just saw is really horrific and historic. It's the first photographic evidence we've had in 50 years, I believe. Colegul nostru, Sergiu Matei, nu a ezitat să-l ascundă în cortul său pe unul dintre tibetanii scăpați de tirul puștilor. For him to cross Nangpala, all I know is that he made it. I don't know this for sure, but I hope he made it. Pentru acest reportaj, știrile Pro TV au fost nominalizate la premiile Emmy, alături de alte trei reportaje din întreaga lume. Premiile Emmy, echivalentul premiilor Oscar pentru televiziune, vor fi decernate în luna septembrie.